Zaman hayır olsun dostlar. Bună ziua, здравствуйте. Sunt foarte bucuros să fiu la acest eveniment și vreau în primul rând să o felicit pe doamna Vlah cu ocazia numirii în funcție, să-i doresc mult succes, realizări frumoase și eu sunt sigur că va reuși să facă tot ce poate mai bine pentru poporul autonomiei. Vreau în același timp să-i mulțumesc și domnului fost bașcan Furmuzal, Mihail, pentru acești 8 ani de muncă, de devotament și de realizări în regiune. Doamna Vlah, mă adresez la domnia voastră pentru a vă spune că odată cu votul de încredere acordat din partea cetățenilor acestei autonomii, pe umerii noastre s-a prăbușit o responsabilitate enorm de mare. Dar în același timp vreau să vă spun că Guvernul Republicii Moldova vă este alături, va face tot posibil pentru a realiza împreună cele mai multe realizări frumoase pentru poporul din Găgăuzia și vreau să vă asigur că doar împreună, prin comunicare, prin cooperare și prin dialog deschis vom putea realiza foarte multe. În același timp, vreau să vă spun că prioritățile Guvernului Republicii Moldova este, ce ține de regiunea Găgăuzierii, sunt, în primul rând, continuarea dezvoltării drumurilor, în al doilea rând, infrastructura socială, în același timp, agricultura devine un segment din ce în ce mai important, unde vrem să dăm importanță și vrem să ne implicăm în sectorul agrar din regiune. În același timp vreau să vă spun că partea social-culturală este un moment și mai important. Și aici vreau să menționez despre faptul că pe lângă cunoașterea limbii de stat este important să păstrăm tot ce ține de limbă, obicei, tradiții găgăuze. Și vreau să vă asigur că noi, Guvernul Republicii Moldova, vom face tot posibil pentru a păstra și pentru a ajuta de a menține această культуру importantă. Хочу пару слов на русском тоже сказать. Среди нас есть разные этнические корни. Есть молдаване, есть гагаузы, есть россияне, есть русские, есть украинцы и многие другие. Но нас здесь объединяет одно. И это факт, что мы живем в Республике Молдова. Я уверен, что каждый из нас, если будет делать все возможное для того, чтобы место, где он живет, стало лучше, то мы вместе сможем делать все возможное и сделаем все так, чтобы наша страна, Молдова, стала лучше. А вам, госпожа Влах, я желаю удачи, желаю успехов, и я уверен, что вы сделаете все возможное, чтобы народ, те люди, кто вас выбрал, гордился вами и увидел, что вы смогли сделать все возможное для вашего народа. Спасибо. Çok sağ olun.